Viața mea nu o să trec de aici. Cu Alicia mea în cap! What the fuck? Cu Alicia nu în cap, pe cap. Cu Alicia mea în cap! Păi acolo era Alicia. Ai, unde era Alicia mea, Rafael? Era în cap la ea. Nu mai pot. What the heck, șerif, fac? Ce caută Alicia mea la ea în cap? Salutare toată lumea, numele meu este Xlader și bine v-am găsit la un nou episod de Granny. Da, vedeți bine, o să jucăm Granny, originalul. Toată lumea s-a plâns în comentarii că vrea să mai vadă și bunicuța, așa cum este ea făcută. Deci rupeți butonul de like, o să vă arăt câteva baguri astăzi, să ne distrăm cu bunicuța, așa o să scăpăm din casă pe normal. Așa că, haideți să vedem despre ce este vorba. Inventat acum. Nu știu cum s-au gândit. Vezi stâlpul acesta de aici? Și că poți să intri în el. Ia uite. Unde sunt, Rafaele? Unde sunt? Iată ce am în cap. Sunt cu puterea minții, cleștele. Sunt tare curios dacă poate să mai ia bunica de aici. Ce m-a văzut cu gura? Ok. Ba. Ok, băieți, haideți să vă arăt bugul ăla. Uite, a pus bunica și capcană, înseamnă că nu mai mă iubește, asta veche. Ok, am scârțit parchetul, vine cotoroanța, fii atent, poți să intru pe aici, Rafaele, nu mă crezi, nu? Ia uite, hop. No. Ce-ai făcut, mă? Ia. Fia dracu cu ușa. Ia uite aici. Hop. Prin nimic. Trec și în partea asta, dar nu știu dacă pot. Ia. Hai mă, trece mă. Ia uite mă, Rafaele, sunt omul invizibil. Hop. Hop, ia uite. Dar eu să trec și așa invers. Nu se poate, nu? Asta înseamnă că aș putea trece și pe peretele ăsta? Ia. Unde sunt, Rafaele? Unde sunt acum? Unde sunt? Unde sunt? Explică-mi și mie. În corpul bunicii te naște, ești în burta ei. Ce-a făcut? Și ce văd? Picioarele ei? Picierele? Da, da. Wow, ce bug am descoperit. Ok, băieți, ne-am buguit în tronul acesta sau ce este el, cutia. Și acum o să o chemăm pe Bunny și o să-i facem niște farse. Așa că haideți să vedem, să-i dăm drumul. Bunny, uite-mă aici, Bunny. Uite-mă acolo, Bunny. Bunny. Iete, iete, iete. Vine în tron? Păi eram aici, Bunny. Ce naiba faci? Nici aici nu poți să mă prinzi, iete. Bă, dar știe unde Iete, dispari. vezi? Hop, De ce știe unde dispari? hop. Iete, Rafaele, iete. Săraca bunicuță. E și ea bătrână, eu o abuzez. Când ți se pare glitch ăsta? E ca la mașină. Dai că o fac să meargă mai mult acum. Ride the Granny. Dacă nu-și deschide ușa ca proasta și se dă la o parte. Nu intră, mă, nu intră. Mamă, cum eram în papat. cura ei. Distrăm, Rafael. Ne distrăm cu Xlader. Ce ai mai nebunit? Ai de capul meu. Am luat cheia de la mașină. În mașină se află arma. Hai să vedem, Rafaele. Suntem pe fucking extrem. Hai să vedem. Vine bunicuța, uite ce rapid e. Așa, să uită în ăsta, în dulap. Nu vede nimic. Să mai uită odată. Iar nu vede nimic. Ce se întâmplă, Rafaele? Am deschis dulapul. Așa că haide să vedem. Trebuie să ajungem jos. Ea se duce tot jos. De unde e așa deșteaptă ea, Rafaele? Hopa! A întors doar să verifice Ia. puțin. Doar să verifice. Hop. Și așa
Opa! N-ai cum, Se n-ai fini. cum! N-ai cum, n-ai cum, n-ai... Nu ai cum! Fucking hell. Se fini, mon ami. Așa. Cut. Mergem aici, după cheia. Bunica va veni foarte rapid. Cel mai rapid în lume va veni. Intră, se duce acolo rapid de tot. Eu am închis și ușa, am trecut, mă duc jos de tot. Hop, sugoi, zicem. Sugoi! Ne-a învățat Rafael să zicem sugoi. Mm. Hop, deschidem portbagajul, mergem aici. Unde a căzut cheia? Habar n-am, a căzut pe afară, dar sper să intre acolo și bunica, la saună. Nu-mi place că e bagajul deschis. Și că intră la saună. Treci dracu acolo, mâncam insulaciu să mi-l mănânci. Se mănânci sulaciu, Granny. Hai mă. Hai. Hop! Hai bun, e portbagajul deschis, nu mai contează. Acum, dacă nici acum nu intră în saună să-mi blestema Rafaele. Bă, băiat. Nici acum, frate, am auzit pași, că ar trebui să audă. A vine mă, gata. Ia uite-o pe nebună. Sugoi, bunico. Sugoi! Dă-i dracu acolo. Așa, hai să mergem să luăm arma. Bă, am reușit, suntem pe extrem aici, Rafaele. Cred că realizezi și tu ce înseamnă extrem. Cred că apuci... Repet. Nici nu văd, mâncați așa. Granny se spawnă. Mamă, Așa cât ca era oltenii. rapid. Te-ai că scârțești parchetul. S-a spawnat deja? Dacă se spawnează în spate, nu mai mă... Dă-te, bă, recu de aici. Am înghițit-o. Hai să mergem, să vedem unde se spawnează. Acolo jos. Și mai am 15 secunde, cred că până ajung acolo durează 15 secunde. Ia. Bunii, scoate și tu de aici. Mamă, ce-mi fricoșătorie! Tu ai Bă, e văzut? rapidă nebună. Ia. Cum apare, nu? Nu mai apare aici. Hop! A apărut Păi tot ce aici. faci, mă, bunii? Tu pe extrem nu ești mai deșteaptă decât mine. A enervat-o rău de tot. Stau aici, poate îmi dă cu târță aici? A Cred că numai dormit aici de se tot. spawnează. Nu știu, mi-e și frică să mai fac asta, adică e prea rapidă. Ia. Hopa, e în altă cameră acum. Ia. N-aude, mă? Sau să preface că n-aude? Ce faci, bunii? Ce ai în cap? Să cresc cu părul alb. Mănâncă urechiușa. De unde știe că sunt aici? Asta vreau să te întreb. Băgat-o la ureche. De unde știe că sunt aici? Ce o face pe aia să știe că sunt aici, Te Rafaele? miroasă. Vezi? Ceva o face să știe că sunt aici. Vine iar. Nu știam unde ești. Hop, Dai regu cu minte acolo. ai fost foarte aproape. E prea amuzant. Păi și cum fac să trec jocul așa? Nu îl trece așa. Pe unde e Alicia? Mâncați-aș gura. Mânca Alicia. Fai de capul meu. Unde dracu e Alicia? Holy shit, unde e Alicia aia? S-a terminat. Bag-o la saună. Unde e Alicia? Am înghițit-o, n-auzi? A murit cu Alicia în ea proasta? Alicia Belicea. Ai lăsat și sauna aprinsă și consum. Ce spaiși. Termină și Nu îmi spune că îl termin pe extrem. chiar termină jocul. Dă și camera aia jos dacă... Acum am auzit-o. Scărță este în draci.
Niciodată în viața mea nu o să trec de aici. Cu Alicia mea în cap! What the fuck? Cu Alicia nu în cap, pe cap. Cu Alicia mea în cap! Păi acolo era Alicia. Aici unde era Alicia mea, Rafael? Era în cap la ea. Nu mai pot. What the heck, sheriff, fuck? Ce caută Alicia mea la ea în cap? Sincer, Rafaele, zi tu. Poate zici, iată, mie nu-mi cu Alicia în cap. Du-te, bă, de aici, mi-a furat Alicia. Este imună. Mi-a furat Alicia, dă-o dracu de treabă, bă. Oh, uite-te, fii atent aici. Să vezi, bunica are Alicia în cap. Iată unde e Alicia mea. Păi de-aia pierd eu, mă, jocul ăsta. Ce caută cu Alicia aia în cap? Doamne. N-ai mai văzut niciodată așa ceva, să umble bunica cu Alicia în cap. Iată. De ursulețul, că e ca de Alicia. Ia. Oare mă vede pe aici și ne știe ce... What? Jucăm Bugs Bunny aici. Bugs Bunny. Hai să-mi bag banii în Bugs Bunny. Eu tu. Nu știu. Nu știe. Dar acum o fac, trebuie să plece încolo, eu închid ușa, fug repede jos, iau arcul. Dar pleacă în direcția chiar proastă pentru mine. Aici sunt lucruri matematice, Rafaele, nu știi tu de-astea. Nu nimic ce se întâmplă. Ok, hai că am chemat. Op. Nu mai contează că e ușă, să vezi cum o moare cu Alicia în cap acum, să vezi tu. Ia că vreau să văd și pe bunii. Cea mai frumoasă E bunică. nebună dacă are Alicia în cap și acum. E nebună femeia asta. N-are, mă. Cred că o avea dacă o vedem. Nu știu. Ok, băieți, cam atât și cu acest episod. Dacă aveți sugestii pentru episoadele de Granny, nu uitați să le lăsați și voi în comentarii. Am încercat să ne distrăm puțin cu bunicuța pe extrem, ați văzut și voi, mi-a furat săgetuța în cap. La revedere!